Voi compatrioți, ascultați! Să se deschidă aparatele, bă! Deschideți aparatele! Libertate! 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 Ieșiți pe afară! Opozați și păpântați! Libertate! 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 Libertate!
Salut, salut băieții! Să se deschidă aparatele! Balul la Narcis, domn! Cu Dumnezeu vom birui! Așteptați să se așeze fiecare. Fie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zile, dă-ne nouă astăzi și iartă-ne greșelile noastre, precum și noi iertăm și sănătoși. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. Împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Arafat, nu uita! Asta nu e țara ta! Arafat! Luați-vă de mâini, Lan! Așa! Faceți concert! Faceți În momentul în care hotărăți să organizezi Bravo, tată!
protest al protestatarilor care sunt creștini la bază, exact ca și poporul român, pentru că suntem creștini de 2000 de ani, de când ne-a creștinat Sfântul Apostol Andrei. Deci, de acum încolo, toate protestele din Severin care vor mai avea loc vor fi pașnice, nu vor mai exista incidente cu jandarmeria, cu poliția și cu niciun alt organ de ordine, pentru că suntem pașnici și știm că numai prin genul ăsta de acțiuni pașnice putem să ne recâștigăm libertatea și, desigur, prin acest mod de abordare al evenimentelor, nimeni nu se va alege cu amenzi, cu dosare penale și așa mai departe ca noaptea trecută. Comunicarea cu jandarmeria este cum trebuie să fie, desigur, atunci când protestatarii sunt pașnici și jandarmeria se poartă pe măsură. Dacă nu vor renunța, vom rămâne în stradă și Severin deja e gata să se ridice, adică ce înseamnă? Dacă în ultimele 2 nopți am reușit să ieșim în stradă mai bine de 500 de oameni în fiecare zi, înseamnă că oamenii s-au săturat și oricum nu vor mai ține cont de restricțiile actuale, nu vor mai ține cont de purtarea măștii, de distanțare socială și de intervalul oral de deplasare pe care ni l-au impus cei din guvern. Am datorie, doamne. Îmi dă cămătari în cap dacă mă închid așa. Nu mai pot să fur, nu mai pot să fac o șmecherie. Și foarte serios, omul este unul dintre cei mai buni cozi din Severin, vă dau cuvântul meu. 24, măcar să punem și eu până la 12 Până la 12 măcar. Că de la 12 poate să punem până a doua zi la 12 noaptea. Deci 24 de ore, noi măcar 12 să punem și noi. Că dacă nu punem cămătarii, ne ia și te fac pachet. Mai vin parlamentarii să mormânteze. Deci, dacă nu sunteți ordonați de acum încolo, nu mai facem niciun marș. Păi unde sunteți ordonați? Eu vă zic să faceți ceva și ceva. Ordinele. Ordinele este executat. Hai, spune-o, doamne! România, ridică-te! Haideți, acasă toată lumea! Haide, acasă! Aparatele Valul anarhist, Aparatele! Aparatele de... Hai!